Concept. Deci, stimați dragi, să vă spun adevărul. M-a ciugurit, m-a ciupit măgarul ăsta, nu mi-a dat niciun fel de bănuț, unul la mână. A, cum ar veni, B, filma, gagiu, ce mi-aducea, adică ce-mi dați voi, fanii, Dumnezeii mei, cum ar veni. Păi am înțeles că... Cașcavale, salame, ce dracu, ăștia dă-mi plan mie rău, cum dracu le zice, de le desfaci, cum dracu le zice, mă, cutii de-ăștia de ajută-mă tu, cum e ceva la ăștia? Conservării cu tare, nebunii. Și după ce termina, pac, făcea clanț, îmi lua el conservăriile, îmi lua salamele, cașcavalele, sub motivul că bună, că măta nu trebuie să halești așa ceva. Nu vreau să te pierd, măta e o vârstă. Astea le mănânc eu, măta ei de-astea. Deci costițele alea și pulpele și tot ce era mai bun. Tot ce era mai bun, cărnărie, costițe, ce-mi dați voi, Dumnezeii mei. Deci, să vedeți și voi adevărul despre Nea Păunache. Adevărul adevărat, să mor dacă vă mint, ce trebuie. Sunt om bătrân, am 55 de carate. Și acum pe unde o mai duci Nea Păunache? Acum o arpacia, mă. Tot acolo stai la Călna, nu colo. Mă minte o gagică că mă ia, dar văd că face numai... Păi de-aia te văd așa cu geacă de piele, tantemul de-asta, aici m-ar lua, aici nu m-ar lua. Ea m-ar lua, dar nu prea o lasă mă. Ca să vedeți cam cât de bine arată Nea Păunache el. În final, stimați dragi, cred că le-au pe anul 2 de le dracu, iau și pe aia și pe aia. Păi, ce dracu să fac? Gata, Nea Păunache. În rest,